În ultima vreme, Motorola se axează mai mult pe telefoane entry-level și mid-range. Dacă mi-aduc eu aminte bine, ultimul lor telefon flagship în toată regula a fost Motorola Edge Plus. Dar lucrurile s-au mai schimbat de atunci până în momentul de față, iar acum Motorola are în portofoliu o grămadă de telefoane cu nume discutabile și capabilități care mai diferite. Printre aceste modele există și Motorola G30. Costă undeva în jurul sumei de 800 de lei la momentul review-ului și oferă o rețetă destul de interesantă. G30 vine ambalat într-o cutie foarte simplă de carton și apreciez foarte mult acest lucru pentru că un ambalaj va ajunge mai devreme sau mai târziu în coșul de gunoi. Așadar, de ce să te chinui să impresionezi prin această cutie când lumea oricum o să-l arunce? În stilul clasic Motorola, telefonul vine deja pus în această husă de silicon. Culoarea se numește Dark Pearl, dar vom vorbi despre el în minutele ce urmează. Hai să vedem ce mai găsim aici. Cheiță pentru sertar, două cărticele, una bucată încărcător de 20 de W. În final avem și un cablu simplu, Type-A, Type-C. Nu este cel mai lung cablu pe care l-am văzut, dar nici cel mai scurt. Este pur și simplu un pachet de bază. Hai să vorbim acum despre construcția telefonului. Materialul ales este plastic și este un design unibody. Nu avem ramă și spate separat, ci pur și simplu o cochilie care se pune peste display. Pe partea din dreapta avem butonul de power, cele două butoane de volum și butonul pentru Google Assistant, iar în partea din stânga avem sertarul. Hai să vă arăt și ce sertar are. Este unul de tip hibrid, însă avem o garnitură de jur împrejur. De ce? Pentru că telefonul este rezistent la apă, dar nu are certificare IP, pur și simplu are un strat care nu lasă apa să intre înăuntru. Hai să începem cu ecranul. O rezoluție HD+, 6,5 inch în diagonală și un refresh rate de 90 de Hz. Ecranul nu este nici foarte saturat, nu este nici foarte fad din punct de vedere al culorilor. Mie mi se pare o combinație perfectă, mi se pare că ecranul este calibrat corespunzător și dacă mergem în setări, la display, culori, avem 3 moduri: natural, culori boosted sau culori saturate. Eu l-am lăsat pe natural pentru că îmi place cel mai mult. Hai să vorbim acum despre performanță. Înăuntru avem un procesor Snapdragon 662, 4 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. În ceea ce privește performanța, nu am fost dat pe spate, însă este suficientă pentru sarcinile de zi cu zi. 305 puncte în single core și 1209 puncte în multicore. Așadar am zis, hai că îmi pun cartela în el, o să folosesc YouTube Music ca să ascult muzică. După cum puteți observa, în cazul în care aplicația este închisă sau abia ai pornit telefonul, anumite aplicații au o oarecare ezitare, să spunem așa, au un lag în momentul în care le deschizi. Dar în cazul în care le închizi absolut de tot, clear all, uite, parcă nu mai este atât de rău. Îl țin în memorie, deschid și aplicația pentru apeluri, mesaje. Asta am vrut să subliniez, faptul că telefonul oferă mai mult decât ceea ce citim pe hârtie. În ceea ce privește experiența de utilizare, Motorola întotdeauna a avut o interfață apropiată de Android stock, cu câteva modificări, cu câteva chestiuțe proprietare, cum ar fi chop-chop, ca să aprinzi lanterna. Un alt aspect care mi-a plăcut la acest telefon este acel Always On display, care nu este neapărat Always On ca pe ecranele AMOLED sau Super AMOLED, dar suficiente cât să-ți arate informații legate de notificări, baterie, ceas și așa mai departe. Și tot ce trebuie să faci este să miști telefonul, s-a aprins ecranul puțin, are o animație interesantă în fundal și cam atât. Ce mi-a plăcut este lock screen-ul atunci când asculți muzică.
niște controale simple cu o bară de scroll ca să dai melodia mai în față sau mai în spate, ceasul, bateria și în spate artwork-ul pentru melodie. Hai să vă arăt alt aspect care mi-a plăcut, tot de animație ține. Am să blochez telefonul și am să apăs pe aceste butoane. Uite ce animație drăguță are atunci când apeși pe aceste butoane. Vrei să dai notificările în jos? Wallpaper-ul are un efect de zoom out, zoom in. În fond și la urma urmei, cam asta ar fi de spus la acest capitol despre Motorola G30. Mi se pare un telefon care îndeplinește cu brio funcțiile de bază. Notițe, muzică, browsing, rețele de socializare, chat, apeluri, poze și așa mai departe. Hai să mergem mai departe să vorbim despre fotografie. Motorola G30 are 4 camere și sunt încorporate în acest modul dreptunghiular de pe spatele telefonului. Am apreciat foarte mult estetica pe care Motorola a abordat-o. Nu mi-a aruncat niște camere acolo, a pus o bucată de plastic și cu asta basta. Modulul are o ramă finisată diferit, evident tot din plastic, dar apreciez foarte mult prezența ei. Flash-ul are și el la rândul lui o ramă și este încastrat în acest modul, iar cele 3 camere de deasupra au acele inele decorative care se aseamănă foarte mult cu o cameră de fotografiat obișnuită. Senzorul principal este de 64 de megapixeli f1.7, senzorul secundar are o lentilă ultra-wide 8 megapixeli f2.2 și în final avem și camerele macro și depth de 2 megapixeli f2.4. Calitatea foto este mai mult decât satisfăcătoare pentru acest segment de preț. În lumină naturală, senzorul principal captează un nivel considerabil de detaliu, iar fotografiile sunt corect expuse și saturate. Ce m-a surprins într-un mod plăcut este HDR-ul, care păstrează echilibrul între zonele iluminate și întunecate ale cadrului. Camera ultra-wide s-a descurcat și ea bine, însă detaliile nu sunt la nivelul senzorului principal. Am apreciat în schimb uniformitatea culorilor și a expunerii atunci când schimbi de la o cameră la cealaltă. În final, lentila macro s-a descurcat și ea bine, însă pentru a profita de cei 2 megapixeli îți trebuie lumină foarte bună și o mână destul de stabilă. În caz contrar, cadrele nu sunt foarte detaliate și ai putea câștiga calitate pozând cu senzorul principal și decupând imaginea pe zona dorită. Telefonul poate filma la o rezoluție maximă Full HD 60 de cadre pe secundă. Stabilizarea este făcută electronic, însă aceasta este valabilă doar la 30 de fps-uri. Camera selfie este de 13 megapixeli f2.2, iar calitatea este rezonabilă pentru upload-uri pe rețele de socializare sau apeluri video. Mai avem de vorbit despre conectivitate și autonomie. Telefonul vine cu Wi-Fi AC, Bluetooth 5.0, NFC, USB Type-C 2.0 și mufă jack de 3,5 mm. De asemenea, avem și radio FM cu funcție de RDS și funcție de înregistrare. În ceea ce privește autonomia, avem un acumulator de 5000 de mAh și încărcătorul din pachet de 20 de W. M-a ținut undeva la o zi de utilizare mixtă, adică browsing pe internet, ascultat muzică și stat pe Telegram, pentru că mai nou asta folosesc zi de zi. Nu mi s-a părut rău, dar la finalul zilei am ajuns cu 30-35% baterie, ceea ce mă face puțin să mă gândesc, oare dacă dezactivez cei 90 de Hz mă ține mai mult? Și răspunsul este da, însă nu cu foarte mult. Iar acum, spre finalul acestui videoclip, hai să stăm puțin de vorbă despre motivul pe care l-am avut să-mi bag cartela în acest telefon. Piața este dominată în acest moment de branduri precum Poco, Xiaomi și așa mai departe. Adică ei oferă la bani puțini telefoane decente. Evident și Samsung încearcă acest lucru și ceilalți producători, însă experiența este evident diferită de la un telefon la celălalt. Sincer să fiu cu voi, lui Motorola G30 nu i-am dat nici măcar o șansă în capul meu, pentru că l-am luat, l-am desfăcut și pe parcurs ce am interacționat cu el mi-am dat seama că e mai mult decât ceea ce oferă pe hârtie, decât ceea ce te lasă să vezi pe hârtie. Probabil cel mai mare minus al acestui telefon este display-ul, pentru că este HD+, în timp ce majoritatea telefoanelor din 2021 au Full HD. În schimb, nu m-a deranjat, pentru că este un panou mai mult decât decent. Culorile sunt ok, contrastul este ok, avem 90 de Hz, ceea ce înseamnă animații mai rapide și așa mai departe. Și per total, experiența de utilizare nu a fost
rea. În ceea ce privește procesorul, avem 662, același chipset pe care îl găsim și pe Poco M3. Însă există o diferență majoră între sistemele de operare. Chiar dacă la bază avem Android 11, MIUI este ceva mai greoi pentru acest hardware decât interfața de la Motorola, care este apropiată de cea stock de la Android. Îmi place că și-au dat silința și au optimizat animațiile, au optimizat tranzițiile de la o aplicație la cealaltă și au păstrat inclusiv acele gesturi precum chop-chop să aprinzi lanterna sau de 2 ori să faci așa cu telefonul ca să aprinzi camera. Cumva se încadrează extraordinar de bine în acea categorie de device-uri decente. Am mai vorbit noi în episoadele trecute când am spus ce înseamnă pentru mine un device decent, de la ecran, la baterie, la construcție și așa mai departe. Iar acest telefon bifează o grămadă de căsuțe și cel mai mult mă entuziasmează NFC-ul care este prezent. De ce? Pentru că trăim în perioada în care trăim în acest moment și ar fi de preferat să nu stai să atingi carduri, să nu stai să atingi portofelul. Telefonul oricum este un loc plin de bacterii în mod normal, așa că l-ai luat, l-ai apropiat, ai plătit și cu asta basta. Nu trebuie să mai pui mâna pe bani, să scoți cardul din portofel și așa mai departe. Cam asta ar fi de spus despre Motorola G30. Un device destul de interesant pe care îl poți trece absolut foarte ușor cu vederea. Sunt foarte curios despre părerea voastră și dacă l-ați cumpăra sau nu.